Uite-te pe aici. Dacă vrei să plecați, numai faceți așa. E gata. Am coborât. De plecare să veniți înapoi. Plus că mai este încă o bază. Care e aici? E baza. Aici îți listă cutii. Și e atât. Au fost baza asta. Cam aici. Aveți un dăm și mie ceaciul la bibă. Dăm și mie o bombonă. Ceaciul la pop. Ceaciul lelibop. Ceaciul la pop. Și tu te joci. Eu mă joc. Ce te joci? Roblox. Ce Roblox? Lasă-mă. Ignorațul. Ce jucăm? Ignorațul. Ce m-a jucat eu? Intră pe Brookhaven, numai du-te dincolo. Nu. Atunci nu te joci. Intră pe Brookhaven că vii la tine. Du-te și ia. Nu pune bombona pe mine. O să ignorat. În care? Care și voi. Intră numai să ne facă. Ok. Mami, nu mai știu pe acolo. Mami, uite-te aici. Nu mai știu pe acolo. Băie. Tu știi? Da. Acolo vine toți. Și noi mergem la arcul. Și-mi dau... Eu nu văd în ce termen ești. În ce termen ești? În ăsta? În ăsta? Nu ăla eu us. Asta care e? Intră pe Brookhaven. Că eu mie mi s-o șterg Roblox-ul și acum nu mai am skin-ul ăla cu Roblox. Ăsta? Nu mai la prieteni. Mami, eu la prieteni. Intră pe Brookhaven. Nu trebuie să intre pe mine, intră pe Brookhaven. Da? Ignorațiu. Ca că o să ne ducem în altundeva. Stați așa, numai. Intră pe Brookhaven tu. Unde te joci? Urci tu curajela. Nu stop. Kiss Craven. Na, Brookhaven. Așa. Ignorați-o până acum, nu mai e așa. Nu-i nimic, nu-i nimeni aici. Ignorați ce am zis mai devreme că o să vă arăt secrete. Ignorați că acum... Stați un pic. Ce vrei? Nu mai striga! Nu ăla. Am auzit părul ăsta. Am mai trecut când nu filmam, dar acum... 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 Am mai trecut
Pe Brookhaven, unde te joci tu mereu? Unde te joci tu? Distrubire, stânga, dreapta, mai frânat. Nu-ți prinse bine rău și frânate. Unde te joci tu mereu, îmi zici? Nu știu unde tu te joci mereu. Asta ce să dă. Na, a fost mare greu. Nu, mă, că ne ducem la Nistuvil. Acum măcarau aia. Nu ne pasă că nu putem să urcăm, că ați văzut la cineva, nu numai. Deci ați văzut la cineva că s-a ascuns direct aici după semnul ăsta. Unde sunt? Ești acolo, numai că ești îmbrăcat într-un skin de-a cu Roblox. Nu te văd, hai aici. Hai numai la parc. Unde vezi parcul de distracții? Na. Vreau să mă urc acolo. Cobor jos. Ce are de cobor jos? M-am prins aici. Stai așa că-mi dau reset. Unde ești? Că ești în haine de băieți. Care ești? Nu. Haide după mine. Haide după mine. Simplu ignorați-o. Să ia bilete, hai, luăm biletele la parc. Ce vrei? Ce vrei? Hai că urmă la waterpark. Eu ți-am zis de waterpark. Nu vezi? Eu ți-am zis de waterpark.
Du-te la waterpark, Lauș! E aproape de parcul ăla. Nu mă vezi? Care mă vezi?